Mi-am propus să vorbesc un pic astăzi despre florină, care este numită și piatra curcubeu. De fapt, aceasta conține variații mai mult sau mai puțin de mov și verde, dar există și varietăți de florină mai transparente, care pot conține și galben și pot fi și cristaline. Ca și calități ale acestei pietre, vom vorbi despre faptul că ea este o piatră neutralizantă, fiind foarte benefică așezată în anumite colțuri ale casei sau în locurile unde lucrăm, absorbind energiile negative din această zonă și lăsând locul curat. Poate fi folosită și ca bijuterie, caz în care acționează mai mult asupra câmpului mental. Este piatra reînnoire, așa se numește, pentru că elimină anxietățile și gândurile repetitive și, în general, traumele mentale și emoționale care sunt depozitate de foarte mult timp în câmpul nostru. Este o piatră a curățării, este o piatră a neutralizării tuturor energiilor care nu ne mai sunt de folos și din prisma asta se numește și piatra reînnoirii. Putem scăpa prin aceasta de anxietăți, de îngrijorări, cum am spus, ea curăță și face câmpul nostru mental să arate mult mai curat, să arate în formă sau să capteze mult mai ușor energiile noi care pot veni pentru evoluția noastră. La nivel fizic, dat fiind că ea are această calități energetice de curățare, de reînnoire și de deblocare a energiilor stagnante, la nivel fizic se va întâmpla același lucru, și anume va provoca o detoxifiere a organismului, o relaxare a organismului, lăsând substanțele, chimicalele vechi, care nu ne mai sunt de folos, să iasă din sistem.